de scor în întâlnirea AFC Ucla Maran, Colet Dorțol, 2010 este categoria, scrie numărul 9, Iernici Voi. 1-0 așadar pentru formația echipată în șorul culoarea 1 și viitorul culoarea noastră.
Zelensky a Cupei de Crăciun Atletico. Cupa de Crăciun Atletico reiată pe durata a doua sfârșitul de săptămână s-a desfășurat. În total 85 de echipe au trecut pe la noi prin Arad la această competiție. Dacă săptămâna trecută am desfășurat categoriile 2009-2011, respectiv 2013, iată că în acest sfârșit de săptămână 45 de echipe și-au dat întrecere aici în cadrul categoriei 2008-2010, respectiv 2012 născuți. Mulțumim pe această care organizatorilor clubului gazdă CSE Atletico Arad și bineînțeles mulțumim și partenerilor care au ajutat în organizarea acestui eveniment. Să dăm mulțumim primăriei în principiul Arad prin Centrul Municipal de Cultură, Consiliul Județean Arad, prin Centrul Cultural Județean Arad, Universitatea Unel Mai, cu Minora, Direcție de Sport, Județean de Sport și Tineret, și de asemenea, mulțumim și Paradisul Primăriilor, care la Moș Crăciun, iată, sosește acest echipe, sosește și în nouă, chiar de la noi, la festivitatea de premiere, www.atletico.ro, acolo trebuie să intrați, este site-ul pe care veți avea rezultatele și bineînțeles și multe, multe imagini de la acest eveniment, 18 ediție a Cupei de Crăciun Atletico. Așa cum am spus, 45 de echipe au sosit acest weekend aici la Arad și ne bucurăm de acest lucru pentru numărul mare de participanți. România, Ungaria, Serbia, Bosnia și Herțegovina, acestea au fost țările reprezentate în cadrul acestei 18 ediții a Cupei de Crăciun. O competiție care a fost mare, mare luptă pentru medalele puse în joc și acum se întâmplă în fiecare an. Alături de noi la premiere este domnul președinte al clubului sportiv Atletico, domnul Bogdan Moniz. Alături de Moș Crăciun, de Alexandra, ei vor fi cei care vor încăna medalile, cupele și titlurile celor mai buni jucători. Avem rugămintea ca părinții să rămână în tribună și apoi de acolo să facă pozele meritate de către copilași care să aducă aminte de această festivitate de premiere și de rezultatele obținute. Și la părinții ne mulțumim că această cadă pentru înțelegere să rămână în tribună. Și foarte scurt timp avem această festivitate de premiere care o începe cu categoria 2012 născuți. Dacă mai putem avea o rugăminte, rugăm echipele participante să rămână alături de noi pe întreaga durata festivității de premiere, pentru ca toți cei care vor fi medaliați să fie aplaudați așa cum se cuvine. Thank you.
18-a ediție a Cupei de Crăciun Atletico. Domnilor și domnilor, vicecampioni anul acesta sunt cei care se sunt din Serbia, de la gol, Beograd, echipa a doua. Jucătorul finale este nimeni altul decât Andrei Bo-
felicitări pentru acest premiu special obținut aici la Arad la 18-a ediția Cupei de Iarnă Medico. Trecem la festivitatea de premiere în cadrul categoriei 2010. Născuți, avem 16 echipe participante. Rosa Corbeau grează cu 16, 15 lepe semiurul Oradea 2, 14 Minerul Motru, 13 CSC Chiroda, 12 Pole Donțol 2, 11 Viitorul Arad, 10 Tempo Beograd, 9 Lușii Teșnia, 8 OMC Capule, 7 Atletico Arad, 6 lepe semiurul Oradea 1, 5 Morovaru și Tiniși, locul 4 Viitorul Victoria Star și ajungem la podium. Doamnelor și domnilor, pe a treia dreapta podiumului se clasează Academia Brășovski! Andriș Tomașević, Voin Ierinici, Luca Minici, Ivan
Aleksandar Šimić, Miloš Miković, Bogdan Bogosavljević. Frajna Šimić, Nikola Stanković, Nikola Maković, Šipavle Mihajlović, Andre Noru u formaciji, Pole Dorcol, Nebojša Kovačević. Pentru că avem echipa campioană, avem și un jucător care s-a evidențiat în cadrul finalei. Jucătorul finalei în cadrul acestei categorii 2010 născut sosește de la echipa Pole Dorcol Beograd. Este nimeni altul decât Alexa Ivanović, the best player. Categoria 2008 născuți pentru festivitatea de premiere. Domnilor și domnilor, 12 echipe participante la această categorie. Iată-le! 12 este locul ocupat de Ministro Copos Farungaria, 11 UTA Arad 1, 10 CS Ineu, 9 Pole Dorcol Beograd, 8 Rapid Jibou, 7 Academia Brășovski, 6 CSŠ Arad, locul 5 Celino Loznița, locul 4, dar 2 și ajungem din nou la podium, medaliile de bronz. Intră anul acesta în posesia echipei Iasenița 2017. Mateja Rumenić, Lazar Nikolić, Luka Stojković, Milan Menaković, Aleksa Milivojević, Uroš Perić, Dimitrije Ristić, Darko Stojanović, Aleksa Stokić și Dimitrije Pekić, antrenorul formației Iasenița 2017, Marko Petković. Domnilor și domnilor, este echipa Luși Teșnean Vranić Baiu. Lazar Ilić, Nemanja Šimić, Filip Marinković, Svjetić Lazar, Ognjen Kojić, Teodor Josipović, Saša Selaković, Nikola Grubić, Filip Grubić, Sranitnja Drašković, Matija Uskoković i Andreja Jelić. Antrenorul formației Luși Teșnean Vranić Valjevo, Zoran Lukić.
scuză, domnilor și domnilor, campionii, sosesc de la SF Rudar Ublevic. Să rămâneți cu bine!